La toate întâlnirile, dar absolut la toate întâlnirile pe care le am cu oamenii din diferite localități ale țării, ei se plâng de venituri mici și de prețuri mari. Nu este o noutate că în multe țări, unde veniturile oamenilor sunt de câteva ori mai mari decât la noi, deseori prețurile sunt mai mici. Aceasta se întâmplă și în cazul prețurilor la mâncare, la medicamente, la îmbrăcăminte, la servicii comunale și la altele. E normal așa? Nu. Nu este normal. Din păcate, fenomenul creșterii prețurilor există și este un lucru pe care guvernul nu poate să-l influențeze, pentru că, așa cum spuneam, cresc prețurile la nivel mondial.